Pentru cei noi veniți între noi, știu că iau lucrurile de la mijloc, într-un fel, și îmi pare rău. În anul acesta am zăbovit în cartea Apocalipsa și încheiem studiul nostru cu doctrina bisericii grefată pe structura celor șapte scrisori. Am vorbit despre natura bisericii și am ajuns la conducerea bisericii și suntem a treia duminică pe acest subiect, pentru că am văzut că biserica se definește la răscrucea dintre divin și uman. Biserica nu este o instituție omenească, ci cerul și pământul se împletesc într-un fel. Scriptura spune, cine n-are Duhul lui Hristos nu este a lui. A fi creștin înseamnă a fi baptist sau penticostal sau ortodox sau catolic. A fi creștin înseamnă a fi fost înviat din morți, a avea pe Dumnezeu locuind în viața ta, iar a fi biserica lui Dumnezeu înseamnă a fi pietre vii zidite la oaltă ca să fim un templu sfânt pentru Domnul. Deci biserica se definește la răscrucea, la împletirea dintre divin și uman. Dar dacă așa e natura bisericii, așa trebuie să fie conducerea bisericii. Conducerea bisericii trebuie să fie divino-umană. Am vorbit despre Hristos, capul bisericii, Domnul și mirele bisericii. Am vorbit despre Duhul Sfânt, avocatul lui Hristos în inima noastră și urmează să vorbim despre cârmuirea pământească a bisericii. Poate veți zice, ce are subiectul acesta cu mine? Aș vrea să ridicați mâna toți cei care cârmuiți într-un fel sau altul, în orice fel de situație. Îndrăzniți. Hai să pun întrebarea altfel. Câți dintre voi aveți cel puțin o soție? Nu vorbesc de două pentru că nu se poartă la noi, dar cel puțin o soție. Mâna puțin mai sus, da? Hristos vă numește capul familiei voastre, preot în familia voastră. Cu alte cuvinte, regulile după care cârmuiesc trebuie să fie cele care le învăț din Biblie. Nu vreau să pun întrebările mai departe. Cârmuiți la slujbă, cârmuiți în grupurile mici, cârmuiți în diverse circumstanțe. Cu alte cuvinte, în dimineața aceasta aș vrea să luăm practica noastră, înțelegerea noastră și să o punem în oglindă cu realitățile pe care Scriptura ni le descopere. Am să citesc un text din Faptele Apostolilor. Este vorba de Pavel care ajunge într-o cetate, propovăduiește cuvântul, oamenii se adună în jurul lui, este un olog în fața lui și când îl vede care credință, îi spune, ridică-te și umblă. Și ologul sare în picioare în văzul tuturor. Când văd sătenii și preoții satului, zic, zeii au coborât între noi în chip omenesc și aduc tauri și animale să aducă jertfe lui Pavel și Barnaba. Abia reușesc să-i oprească în timp ce din Antiohia vin câțiva iudei, stârnesc cetatea, îi scot afară și Pavel este împroșcat cu pietre. Îl lasă acolo ca mort, biserica se adună în jurul lui, Pavel se ridică și se întoarce în cetate. Și versetul 21 din capitolul 14 spune, după ce a propovăduit Evanghelia în cetatea aceasta și au făcut mulți ucenici, s-au întors în Listra, Iconia, Antiohia, întărind sufletele ucenicilor, ei îndemna și stăruia să stăruiască în credință și spunea că în împărăția lui Dumnezeu trebuie să intrăm prin multe necazuri. Au rânduit prezbiteri în fiecare biserică și după ce s-au rugat și au postit, i-au încredințat în mâna Domnului în care crezuseră. Au rânduit prezbiteri în fiecare biserică și așa s-a înfiripat în bisericile respective cârmuirea pământească. Cine sunt aceștia și în ce raport ei sunt cu biserica? Pavel probabil că i-a numit împreună cu Barnaba și dintr-o dată ei s-au detașat într-un fel și au fost numiți prezbiterii bisericii. Există două modele pe care le vedem în jurul nostru. Cel mai frecvent model este cel împrumutat din organizațiile pământești, împrumutat, dragii mei, din directoratele fabricilor sau împrumutat de la domnitorii lumii acesteia. Și cârmuitorii în biserică se ridică deasupra bisericii și domnesc peste ea. Au impresia că trebuie să dea direcții, să poruncească și să le facă pe toate și toți sunt supuși ai lor. Deși este practica generală în bisericile de tot felul, dragii mei, nu este și imaginea biblică. Scriptura ia pe cârmuitorii bisericii și aduce înapoi în mijlocul bisericii ca parte din ea. Cu alte cuvinte, primul model este nebiblic.
Darul cârmuirii este unul din multele daruri pe care Duhul Sfânt le dă ca biserica să poată funcționa. Biserica nu e o piramidă cu un pastor în vârful ei. Biserica, dragii mei, are în vârful ei, la cârma ei, pe Domnul Iisus Hristos. El este capul singular al bisericii. În rest, cârmuirea este plurală. Cu alte cuvinte, trebuie să fie o echipă de oameni și trebuie să fie parte din biserică. Ce e un dar duhovnicesc? Este arătarea Duhului spre folosul altora. Iar dacă cineva a primit darul cârmuirii, Duhul se arată prin el spre folosul altora. În lumea asta lucrurile stau exact invers. Împărații Pământului domnesc peste ei, spune Domnul Iisus Hristos, între voi să nu fie așa. Cu alte cuvinte, în lume, supușii slujesc pe cârmuitori. În biserică este exact pe dos. Cârmuitorii slujesc pe supuși pentru că, și nu sunt supuși, pe frați, pentru că Duhul se arată prin ei spre folosul altora. Ascultați un text din Roman, capitolul 12, să vedeți cum ia Pavel darul cârmuirii și îl amestecă între celelalte daruri. Nu îl pune nici la început, nici la coadă ca să-l poți separa, ci îl pune acolo printre ele. Deoarece avem felurite daruri, Roman 12:6, după harul care ne-a fost dat, observați, un dar, inclusiv darul cârmuirii, este un har care ți-a fost dat. După harul care ne-a fost dat, cine are darul prorociei, să-l întrebuințeze după măsura credinței lui. Cine este chemat la o slujbă, să se țină de slujba lui. Cine învață pe alții, să se țină de învățătură. Cine îmbărbătează pe alții, să se țină de îmbărbătare. Cine dă, să dea cu inimă largă. Cine cârmuiește, să cârmuiască cu râvnă. Cine face milostenie, să o facă cu bucurie. Prorocie, diverse slujbe, învățătură, îmbărbătare, dărnicie, cârmuire, milostenie și lista ar putea să continue. Deci, darul cârmuirii este unul dintre multele daruri pe care Duhul Sfânt le dă bisericii. Nu-i mai pe sus de celelalte, ci este în rând cu celelalte și Duhul se arată prin darul acesta întotdeauna ca prin celelalte spre folosul altora. Cu toate acestea pun întrebarea, cum se ridică prezbiterii într-o biserică și cu ce se ocupă ei? În textul pe care l-am citit, apostolii, Pavel și Barnaba, sau trimișii lui Hristos, au rânduit prezbiteri. Vreau să vă spun că această categorie de oameni nu mai există în istorie. Ei sunt cei care au așezat temelia bisericii, aducându-ne scripturile, primind revelație din partea lui Dumnezeu într-un mod supranatural. Între noi nu mai există așa ceva. Și de aceea, dragii mei, în cazul nostru, nu apostolii rânduiesc prezbiteri, ci Hristos însuși. Aș putea spune, suntem într-un fel mai avantajați decât ei, pentru că nu trimișii lui Hristos, ci Hristos însuși. Și asta ne spune Pavel în Efeseni. El, Hristos, a rânduit pe unii apostoli, proroci, evangheliști, păstori și învățători și textul continuă cu slujba lor. De ce i-a rânduit Hristos? Pentru că el fiind capul bisericii, ctitorul, întemeitorul bisericii, dacă vreți, temelia și piatra din capul unghiului, Hristos are un plan pentru biserica sa. El și-a fixat scopul și el a hotărât strategia. Cu alte cuvinte, darul cârmuirii nu este înțeleptul acela dintre noi care are un plan pentru o biserică și dirijează sau cheamă biserica într-o anumită direcție, sau familia, sau grupul, sau orice altceva ar fi, serile de tineret, îl văd pe Claudiu aici, în niciun caz, ci în cârmuirea biblică, toți ne străduim să descoperim scopul lui Hristos și să implementăm strategia lui Hristos. Și ăsta este rolul cârmuirii în Biserica lui Hristos, în absolut toate structurile ei. Între cele 7 biserici din Apocalipsa, biserica din Efes este biserica mamă. Pavel a stat 3 ani acolo și din propovăduirea lui în școala unui anumit tiran s-au născut bisericile Apocalipsei și altele. Colose, Hierapolis, aș adăuga altele la ele. Dar biserica din Efes are un loc special în Biblie, pentru că are cele mai multe documente scrise. Știm cum s-a născut, Fapte 19, avem Epistola către Efeseni, avem 1 și 2 Timotei, avem scrisoarea pe care Domnul Iisus Hristos o dictează pe insula Patmos apostolului Ioan. Aș vrea să iau cartea Efeseni și să o deschid înaintea noastră, are doar 6 capitole, o citește în 15-18 minute lângă o cafea. Are 2 părți mari. Prima parte este plină de teologie.
sunt planurile lui Dumnezeu revelate înaintea noastră. A doua parte este aplicarea acestei teologii la viața de zi cu zi, în toate compartimentele vieții. Adevărul ne este dat ca să-L întrupăm. Dragii mei, același lucru trebuie să se întâmple și cu adevărurile despre cârmuire. Trebuie să le înțelegi, după care trebuie să le aplici acolo unde ești. Ești soț, ești părinte, ești responsabil de grup sau conduci lucrarea cu tineretul, indiferent care ți este slujba. Trebuie să aplici principiile din Scriptură. Veniți să privim cele două părți ale epistolei. În primul rând, în capitolul 1, Pavel nu începe cu problemele și durerile bisericii din Efes, deși erau, ci începe cu planul lui Dumnezeu. Și el spune așa: în El, în Hristos Iisus, Dumnezeu ne-a ales înainte de întemeierea lumii ca să fim sfinți și fără prihană înaintea Lui. Ce extraordinare planuri are Dumnezeu pentru biserica Lui! Ca să fim sfinți și fără prihană avem nevoie de nemărginita putere a lui Dumnezeu, de lucrarea Duhului Sfânt. Dar Duhul Sfânt, fiind Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat alături de Fiul și Tatăl Sfânt a Treime, dacă ar coborî în inima noastră păcătoasă, ne-ar arde de vii. Și de aceea Fiul lui Dumnezeu s-a întrupat să ne răscumpere, să ne ierte, să ne curățească de păcat, ca Duhul lui Dumnezeu să poată coborî în viața noastră și să facă lucrarea de sfințire. Cu alte cuvinte, fiind avocatul lui Hristos în inima noastră, să ducă la îndeplinire planurile lui Hristos pentru mine și pentru tine și pentru biserica Lui. Observați, pentru asta era nevoie de puterea lui Dumnezeu. Pe un om mort, nimeni nu-l poate învia decât Dumnezeu însuși prin puterea Lui. Și de aceea Pavel începe capitolul 2 spunând: noi eram morți în păcatele și în greșelile noastre în care trăiam odinioară, dar a venit puterea lui Dumnezeu și ne-a dus la viață împreună cu Hristos. Și-și continuă lucrarea ca să-și împlinească planurile, programul. Și planul lui Dumnezeu este ca să ne așeze la oaltă, să ne zidească împreună ca pietre vii, să fim un locaș al lui Dumnezeu prin Duhul. Dragii mei, ăsta este scopul lui Dumnezeu și Pavel se roagă ca să ni se deschidă ochii, minții și a inimii, ca să pricepem nădejdea chemării lui și bogăția moștenirii lui în sfinți. Chemarea lui este să fim un templu sfânt în Domnul și pentru Domnul. Ăsta este scopul lui Dumnezeu. Dar Dumnezeu n-a lăsat la îndemâna noastră strategia. El a hotărât și strategia. Noi trebuie să înțelegem scopul și să implementăm strategia Lui. Și în capitolul 4 avem strategia lui Hristos pentru zidirea bisericii Lui. Mă voi ocupa puțin mai mult de capitolul 4 și de aceea merg la capitolul 5. Când planul este înțeles și strategia aplicată și Duhul are libertatea să lucreze în noi, rezultatul este o viață transformată într-un chipul și asemănarea lui Hristos. Ăsta este procesul sfințirii. Dezbrac cu durere omul vechi și îmbrac omul nou, care este făcut după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Se înnoiește de la o zi la alta după chipul și asemănarea lui. Dar pe măsură ce omul nou prinde contur în viața mea, mă pomenesc un străin în lumea aceasta și încep să fiu mușcat, pentru că mă simt ca un miel în mijlocul lupilor și realizez lupta spirituală. Și atunci îmi spune Pavel: îmbracă-te cu toată armura lui Dumnezeu să rămâi în picioare după ce vei fi biruit totul. Dragii mei, acesta este capitolul 6. Noi suntem pe un câmp de bătaie, noi suntem în prima linie pentru Dumnezeu și nu vă mirați că se întețește lupta spirituală de la o zi la alta. Dar acolo îți formezi mușchii credinței, statura ta crește în Hristos, acolo devii un om matur, pe măsură ce reziști ispitelor, pe măsură ce ai învățat să biruiești alături de Hristos. Și acum mă întorc în capitolul 4, unde ne este afirmat scopul lui Hristos pentru familie, scopul lui Hristos pentru un grup mic, scopul lui Hristos pentru serile de tineri, pentru lucrarea copiii, pentru orice activitate care ține de perimetrul, de spațiul bisericii. Versetul 10. Cel ce s-a coborât este același cu cel ce s-a suit mai pe sus de toate cerurile ca să umple toate lucrurile. Imaginează-ți viața și Hristos care practic te-a dus la viață, a înviat împreună cu El. Textul ăsta se împlinește pe măsură ce Hristos începe să domnească în viața mea, în toate compartimentele ei.
24 de ore pe zi, 7 zile pe săptămână, 365 de zile pe an. Noi suntem ai Lui. Hristos a murit și a înviat să aibă stăpânire și peste cei vii și peste cei morți. Asta înseamnă să umple toate lucrurile. Dar dați-mi voie să las pe Pavel să definească mai bine decât mine prin rugăciunea lui din capitolul 3, versetele 14 la 21. Iată de ce zic, îmi plec genunchii înaintea Tatălui Domnului nostru Iisus Hristos, din care își trage numele orice familie în ceruri și pe pământ, și îl rog ca potrivit cu bogăția slavei sale să vă facă să vă întăriți în putere prin Duhul Său, în omul din lăuntru, așa încât Hristos să locuiască în inimile voastre prin credință. Observați care este scopul pe care Pavel a înțeles și pentru ce își canalizează toate forțele lui spirituale. Când nu-i ajung cuvintele, începe să roage. Hristos să locuiască în inimile voastre prin credință. Cârmuirea pământească a bisericii, vreau să vă spun, începând de la un tată, un soț, un părinte, sau în orice alt compartiment al vieții bisericii, cârmuirea pământească urmărește realizarea scopului lui Hristos prin implementarea strategiei lui. Realizarea scopului lui Hristos, al lui Dumnezeu, prin implementarea strategiei lui. Ascultați-l pe Pavel, deși departe de Galatia, când aude că au venit lupii răpitori sau pe urmele lui, începe să le scrie și să plângă: copilașii mei, pentru care iară simt durerile nașterii, până va lua Hristos chip în voi. Sau scriind Corintenilor, în a doua sa epistolă, capitolul 3, versetul 18, el spune: noi toți privim cu fața descoperită ca într-o oglindă slava Domnului și suntem schimbați în același chip al Lui, din slavă în slavă, prin Duhul Domnului. Duhul este avocatul lui Hristos în inima noastră, pledează cauza lui Hristos în noi. Scopul lui Hristos este ca El să locuiască în inima noastră prin credință. Cu alte cuvinte, chipul lui Hristos să înceapă să se contureze în noi. Roada Duhului, spune Pavel, scriind Galatenilor, este dimpotrivă aceasta: dragostea, bucuria, pacea, îndelunga răbdare, bunătatea, facerea de bine, credincioșia, blândețea, înflânarea poftelor. Împotriva acestor lucruri nu este lege. Observați, dacă Duhul lui Dumnezeu urmărește planurile, scopurile lui Dumnezeu, și dacă roada Duhului sunt aceste 8 fațete sau 9 fațete ale lucrării lui în noi, dragostea, bucuria, pacea, îndelunga răbdarea, bunătatea, facerea de bine, credincioșia, blândețea, stăpânirea de sine, poate aș putea pune chipul lui Hristos în acești termeni, pentru că în acești termeni se conturează caracterul cristic în noi. Cei ce sunt ai lui Hristos și-au răstignit firea pământească împreună cu patimile și poftele ei. Dacă trăim prin Duhul, să și umblăm prin Duhul. Dacă trăim prin Duhul, să și umblăm prin Duhul. Chipul lui Hristos în noi se vede în roada Duhului, în relațiile noastre. Dar se mai vede în ceva. Se vede în faptul că ne-am pus la dispoziția Lui ca El să-și continue lucrarea în noi. Pavel spune: am fost răstignit împreună cu Hristos și trăiesc. Dar nu mai trăiesc eu, ci Hristos trăiește în mine. Dacă Hristos și-a terminat lucrarea și eu pot sta cu mâinile în sân. Dar dacă Hristos nu și-a terminat lucrarea, înseamnă că are nevoie de mâinile și picioarele mele. De aceea Pavel ne invită să ne aducem trupurile noastre ca o jertfă vie, sfântă, plăcută pe altarul zidirii trupului său. Recitesc rugăciunea lui Pavel din capitolul 3 și o duc un pic mai departe. Rog ca potrivit cu bogăția slavei sale să vă facă să vă întăriți în putere prin Duhul Lui, în omul din lăuntru, așa încât Hristos să locuiască în inimile voastre prin credință, pentru că având rădăcina și temelia puse în dragoste, să puteți pricepe împreună cu toți sfinții care este lărgimea, lungimea, adâncimea și înălțimea și să cunoașteți dragostea lui Hristos care întrece orice cunoștință, ca să ajungeți plini de toată plinătatea lui Dumnezeu. Să cunoașteți dragostea lui Hristos, nu într-un mod teoretic, într-un mod experiențial. Și nu uitați, dragostea lui Hristos, dragostea pe care noi am văzut-o, am pipăit-o, am gustat-o, pentru că a locuit printre noi, este o dragoste care
se implică, este o dragoste care se jertfește, este o dragoste care slujește, este o dragoste care se dăruiește. Fiul omului n-a venit să îi se slujească, ci el însuși să slujească și să-și dea viața răscumpărare pentru mulți. Cum se realizează scopul lui Hristos sau planul lui Hristos în biserică? El dorește să umple toate lucrurile, cu alte cuvinte, tot mai mulți dintre noi, într-un mod tot mai plenar, să ne dăruim lui Hristos ca să slujească, să lucreze prin noi, să-și continue lucrarea pentru care Tatăl l-a trimis pe pământ. Asta înseamnă să umple toate lucrurile. În primul rând ne umple pe noi prin roada Duhului și apoi ne folosește pe noi, lărgind împărăția prin noi. Ca să facă lucrarea aceasta, versetul imediat următor spune: și el a dat pe unii apostoli, pe alții proroci, pe alții evangheliști, pe alții păstori și învățători, și textul continuă. Dar înainte să citesc textul mai departe, aș întreba cine sunt aceștia și ce sunt chemați să facă: apostoli, proroci, evangheliști, păstori și învățători. Poate o imagine face mai mult decât 1000 de cuvinte, spunea cineva, și de aceea aveți un pom roditor înaintea voastră, nu știu ce fructe vă plac, nici nu contează prea mult în dimineața aceasta pentru analogia mea, dar este vorba nu de un copac, ci de un pom roditor, un pom fructifer. Învățătura are de-a face cu funcția rădăcinilor, scoate din Scriptură adevărul despre Dumnezeu, practic învățătorii din biserică îl fac cunoscut pe Dumnezeu, dar toți suntem învățători, ca părinți, ca mame, ca tați, trebuie să ne învățăm copiii, să deschidem pentru ei cuvântul lui Dumnezeu. Deci nu există niciunul dintre noi care zică: pe mine nu mă interesează lucrurile acestea. Dragii mei, dacă nu vă interesează viața, le puteți respinge, dar dacă nu, noi învățăm cârmuirea în toate compartimentele vieții. Sfera pastoralei are de-a face cu ducerea acestor lucruri în structurile bisericii, crearea structurilor, până în frunzele bisericii, care sunt lucrurile mici, sau grupurile mici sau familiile. Dar pastorala, dragii mei, și-a făcut lucrarea atunci când învățătura, mulțumesc frumos, Traian, când învățătura începe să prindă contur în viața noastră, când începe să întrupeze. Iar dacă cuvântul lui Dumnezeu începe să ne transforme, roada vine de la sine. Un pom sănătos va rodi. Și interesant, roada nu e pentru pom, roada este pentru cei de afară. Și asta este funcția evangelizării. Iar pomul ca întreg sau biserica într-o cetate are o funcție profetică, iar în împărăția lui Dumnezeu o funcție apostolică. Când priviți la imagine, aș pune 5 întrebări ca să lămuresc relația dintre aceste funcții. Prima întrebare: cine ești, Doamne, sfera învățării? Când Domnul Iisus analizează cele 7 biserici din Apocalipsa, primul lucru care îl interesează este cu ce se hrănește biserica respectivă. Dacă te hrănești cu o travă, vei muri. Dacă te hrănești cuvântul lui Dumnezeu, vei trăi. Și de aceea, dragii mei, chiar dacă este un grup mic care ține o altă învățătură, Hristos spune: ce-am împotriva ta este că ai acolo câțiva care țin învățătura nicolaiților. Din cunoașterea de Dumnezeu vine viața. Viața veșnică este aceasta: să te cunoască pe tine singurul Dumnezeu adevărat și pe Iisus Hristos pe care l-ai trimis tu. Dar cunoașterea lui Dumnezeu nu-i doar aici, ci trebuie să fie aici, în mâinile, în picioarele noastre, în viața, în relațiile noastre. Și de aceea trebuie să pui a doua întrebare: Doamne, ce să fac cu învățătura? Cum să o aplic în relațiile? Ce să facem înăuntru? Ce înseamnă iubirea de frați și slujirea de frați? Fiecare dintre noi suntem într-o clasă, la un loc de muncă, pe o stradă, împrăștiați ca sămânță pe tarlau acestei lumi. Suntem, ne frecăm de cei necredincioși. Oare pot culege din viața mea un rod de care se bucure? Sunt eu sare și lumină acolo unde m-a așezat Dumnezeu? Asta este funcția evangelizării pe care trebuie să o aibă la un anumit nivel fiecare dintre noi. Pe urmă, funcția prorociei: ce vrei să facem în cetate? Care-i menirea noastră în ea? Iar funcția apostoliei: care-i rolul nostru în împărăția ta?
Observați, fiecare scrisoare se termină așa: cine are urechi, să asculte ce zice bisericilor Duhul. Noi nu putem să ridicăm obloanele, să ne închidem. Noi, dragii mei, ținem de celelalte biserici. Trebuie să învățăm de la ele, să comunicăm cu ele. Din păcate, foarte puțin se întâmplă lucrul acesta. Foarte puțin. Poate la un nivel care trece deasupra capului nostru. Eventual, libertatea de a ne mișca de la una la alta. Dar ar fi normal, într-un fel, să aflăm ce spune Hristos bisericilor din jurul nostru, rolul nostru în împărăția lui Dumnezeu. Deci, ca să umple toate lucrurile, Hristos a dat pe unii apostoli, pe alții proroci, pe alții evangheliști, păstori și învățători, și ascultați ce au aceștia de făcut. Pentru desăvârșirea sfinților în vederea lucrării de slujire, pentru zidirea trupului lui Hristos. Nu contează în ce structură cârmuiești. Poate că ești doar soț, sau ești părinte, sau poate că ai sub mâna ta câțiva angajați, sau poate că ai un grup mic de studiu biblic care se întâlnește în casa ta, sau poate că vă întâlniți ca să vă pregătiți pentru închinare. Lucrul acesta este adevărat în absolut toate compartimentele bisericii și compartimentele vieții. Darul cârmuirii ridică pe alții, pregătește pe alții pentru lucrare. Darul cârmuirii nu folosește pe alții. Darul cârmuirii slujește pe alții. Spune Scriptura, el a dat pe unii apostoli, proroci, evangheliști, păstori și învățători pentru desăvârșirea sfinților în vederea lucrării de slujire. Nu sunt lucruri noi pentru majoritatea dintre dumneavoastră, dar din păcate, întrebarea mea este, dacă v-ați oglindi lucrările în ele în această dimineață, în ce măsură planurile, scopurile voastre se suprapun peste scopurile lui Hristos? Biserica nu e a mea, nu e a ta. De multe ori întâlnesc păstori tineri care spun, biserica mea, cum adică biserica mea? Cine a murit pentru ea? Ai murit tu? Nu, eu n-am murit pentru ea. Eu sunt un slujitor în biserica lui Hristos, cu darul pe care Dumnezeu mi l-a dat. Dar observați, dacă facem un pas mai departe, desăvârșirea, echiparea altora în vederea lucrării de slujire este rolul cârmuirii pământești. Cu ani în urmă am fost într-o fabrică nu mai mare de 120 de angajați, care era în primele 3% din istoria electronică din Statele Unite. Veneau japonezii să învețe de la ei. Managerul era creștin și așa am avut intrare la ei, era prin 1989 în Statele Unite și mi-a povestit taina afacerii lor. Spune, rolul cârmuirii, rolul conducerii este să dea pietrele deoparte și să echipeze pe oameni pentru lucrare. Ce au făcut pentru asta? Cei 120 de oameni sunt mutați fiecare de la un post la altul. Toți știu toate lucrurile care se întâmplă în fabricuța aceea mică. Indiferent cine se îmbolnăvește, cine moare, ce se întâmplă, niciodată lucrurile nu se opresc. Niciodată lucrurile nu se opresc. Noi am prins exact un moment în care diversele echipe dădeau socoteală de lucrarea pe care o făceau, de cum stau lucrurile în domeniul lor. Am stat și m-am uitat, ce înțelept. Deci nu trebuie să stai în picioare. Știu când trecea directorul, când eram eu, șef de secție, când trecea directorul printre noi, toți ne ridicam în picioare. Uite așa, un teanc de penalizare aveam pe masă din partea lui. Nimeni nu sufla. Ce mare lucru este să ai pe cineva care, practic, dă deoparte pietrele, ca tu să-ți poți face mai bine lucrul pe care îl ai de făcut. Și așa trebuie să se întâmple în Biserica lui Hristos. Cu alte cuvinte, strategia lui Hristos este ucenicizarea. Toată puterea mi-a fost dată în cer și pe pământ, a spus Domnul Iisus înainte de înălțare la cer. Ducându-vă, faceți ucenici din toate neamurile. Doamne, cum îi facem? Păi, în primul rând, îi botezăm, îi cufundăm în adevărul despre Dumnezeu, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt, botezându-i numele Tatălui, a Fiului și a Sfântului Duh. În al doilea rând, îi învățăm, îi luăm de mână și învățăm să păzească. Nu îi învățăm, ci învățăm să păzească. E o mare diferență. Cu alte cuvinte, îi ajutăm să slujească, să păzească tot ce v-am poruncit eu. Și ce e fascinant în textul acesta este că, deși Dumnezeu rânduiește prin Iisus Hristos, El nu ne lasă singuri, ci vine cu noi. Și iată că eu sunt cu voi în toate zilele, până la sfârșitul veacului. Amin.
în fiecare lucrare, începând de la copiii preșcolari și până la seniorii din biserică sau vârsta treia. Acesta trebuie să fie aspectul esențial, aspectul ucenicizării. Ce conține practic acest proces al desăvârșirii sfinților? Spune Pavel, pentru desăvârșirea sfinților în vederea lucrării de slujire, până vom ajunge toți la unirea credinței și cunoștinței Fiului lui Dumnezeu, la starea de om mare, la înălțimea staturii plinătății lui Hristos. O biserică, un grup cârmuit biblic, trebuie să ajungă ca toți membrii ei să creadă adevărul despre Hristos în același fel. Dragii mei, nu există 7 Hristoși, există unul singur. Și de aceea, acel Hristos trebuie cunoscut. Viața veșnică este cunoașterea Lui. Dar mai mult, acel Hristos trebuie întrupat. Și de aceea spune, la starea de om mare, la înălțimea staturii plinătății lui Hristos. Este cineva în sală care își dorește mai mult de atât? Înălțimea staturii plinătății lui Hristos, om mare. Eu aș fi foarte mulțumit să zic, ăsta e scopul și aici voi ajunge. Extraordinar lucru. Mai mult nu trebuie, dragii mei. Cum se realizează lucrul acesta? Există 3 coordonate esențiale. Și acum gândiți-vă în ce măsură în lucrarea în care sunteți sunt prezente aceste 3 coordonate. În primul rând, desăvârșirea sfinților trebuie să ducă la stabilitate doctrinară. Poate e o poveste complicată. Textul nostru spune unirea credinței. Credința se poate ancora într-o informație. Informația aceea poate fi drăcească, poate fi o minciună sau poate fi adevărul. Ei, atunci când adevărul este cunoscut și propovăduit, credința se ancorează în adevăr. Și în felul acesta eu mă stabilizez în credința mea. Nu mai sunt ca un copil, ca o frunză în vânt. În al doilea rând, integritate a caracterului. Cu alte cuvinte, cunoștințele care le-am primit se întrupează în viața mea, se materializează, se aplică în viața mea. Iar dacă mintea mea îmi transformă viața, aici începe întotdeauna, în înnoirea minții începe procesul, mâinile și picioarele mele se vor pune în slujba lui Hristos, disponibilitate pentru slujire. Dați-mi voi doar să citesc textul în timp ce căutați cele 3 coordonate în lucrarea în care vă aflați. Să nu mai fim copii plutind încoace și încolo, purtați de orice vânt de învățătură prin viclenia oamenilor, prin șiretenia lor în mijloacele de amăgire. Poate să-mi spună cineva câte erezii plutesc prin aer în jurul lui? Din păcate, multe se predică de la învoane, dragii mei, pentru că scoatem Scriptura din context și stricăm adevărul lui Dumnezeu. Și de aceea nu pot sta liniștit și asculți, Dumne, că dimineața predică, trebuie să stai pe vârful scaunului și să te duci acasă să vezi dacă ce ți s-a spus este sau nu așa. Când adevărul îți este propovăduit și adevărul îl cunoști, tu te stabilizezi în înțelegerea adevărului lui Dumnezeu, în doctrina, în credință. Nu mai ești un copil plutind încoace și încolo, purtat de orice vânt de învățătură. Versetul următor spune, credincioși adevărului sau spunând adevărul în dragoste, să creștem în toate privințele ca să ajungem la Cel ce este capul Hristos. Când eu cresc, cresc doar în cunoștință, ci în caracter, atunci devin asemenea Domnului Iisus Hristos. Și versetul următor ne cheamă la slujire alături de El. Din El tot trupul bine închegat, strâns legat, prin ceea ce de fiecare încheietură își primește creșterea potrivit cu lucrarea fiecărei părți în măsura ei se zidește în dragoste. I-a plăcut lui Dumnezeu să elaboreze un plan și lui Hristos să-l pună în aplicare. Un plan în care acest templu sfânt în Domnul nu-i făcut de câțiva oameni, ci e nevoie și de tine, e nevoie și de mine. Trupul își primește creșterea prin ceea ce dă fiecare încheietură. Și de aceea o cârmuire biblică facilitează trupul la implicare. Facilitează trupul la implicare.
Dacă n-ar fi nicio altă carte în Noul Testament decât Epistola către Efeseni, dragii mei, ar fi suficient să-mi cresc familia, să organizez o biserică și să împlinim voia lui Dumnezeu. Dacă ar fi o singură carte, pentru că Pavel pune într-un mod sistematic un manual de ucenicizare în mâinile noastre. V-am spus, are două părți. Primele trei capitole, teologie. Incredibil de adâncă teologie. Ultimele trei capitole, teologie aplicată în toate compartimentele vieții. Observați, primele trei capitole sunt fântâna adevărurilor din care Pavel scoate. Uriașe. Ne duce până înainte de întemeierea lumii să ne explice ce a gândit Dumnezeu în El însuși și ce scopuri are și începe să se roage în lumina acestor planuri pentru noi. Dar pentru ca aceste adevăruri să fie duse în viața membrilor bisericii, Dumnezeu a dat pe unii apostoli, proroci, evangheliști, păstori și învățători pentru desăvârșirea sfinților. Și sfinții, dragii mei, sunt acolo în toate compartimentele vieții. Dați-mi voie să încep de la un individ. Primul lucru pe care îl găsesc citind, și sunt în ordine în carte, pe care îl găsesc este înnoirea în Duhul minții. Dacă e să mi se transforme viața, trebuie să las cuvântul lui Dumnezeu să scoată minciunile din creierul, din mintea, din gândirea mea și să le reașeze adevărul lui Dumnezeu în mintea mea. Până când mintea mea gândește strâmb, viața mea va fi trăită strâmb. Dar nu mă pot opri aici, pentru că filozofările sunt plăcute omului leneș și n-are opag. Se adunau să asculte lucruri noi. Mintea, când s-a înnoit, trebuie să tragă viața după ea. Și de aceea, în capitolul 4, 25, la 5 cu 20, este vorba de dezbrăcarea omului vechi și îmbrăcarea omului nou. Observați, o minte înnoită trebuie să ducă la o viață transformată într-un chipul și asemănarea lui Hristos. Ori transformarea aceasta se face prin arătarea Duhului spre folosul altora, prin tine și prin alții spre tine. Cu alte cuvinte, transformarea aceasta se întâmplă în mijlocul bisericii. Dar dacă ne întoarcem la imaginea precedentă, individul se poate căsători. Și atunci, dintr-o dată, devine capul familiei, preot în familia lui. Trebuie să înceapă să aplice regulile cârmuirii în propria lui familie. Îi se nasc copii și, dintr-o dată, familia crește. Și acolo, unde doi sau trei sunt adunați în numele meu, sunt în mijlocul lor, spune Domnul Iisus Hristos. Celula fundamentală a bisericii este familia. Dar ca să ții familia, trebuie să mergi la servici. Să-ți câștigi pâinea și cine nu vrea să muncească, nici să nu mănânce. Nici să nu mănânce. Cu alte cuvinte, mă duc la servici, dar acolo am de stat 10 ore, 12 ore. Dacă lucrarea creștină este orice activitate legitimată de mandatul cultural, tu ești preot la locul tău de muncă. Poți să stai 10 ore liniștit, bucurându-te de Hristos și slujindu-L pe El. Dar dincolo de slujba ta este o lume spirituală. Și de aceea Scriptura ne cheamă să pricepem că noi nu avem de luptat împotriva cărnii și sângelui, ci împotriva domniilor și stăpânilor care sunt în locurile cerești. Trebuie să ne echipăm pentru bătălia asta spirituală. Observați, aveți pas cu pas toate adevărurile de care ai nevoie pentru desăvârșirea unui om. Începe cu copilul tău, dar începe cu tine însuți. Eu trebuie să fiu în acest proces, ca să-mi pot călăuzi copiii în acest proces, să pot lua grupul cu mine în acest proces, să pot să facilitez maturizarea, desăvârșirea celor care Dumnezeu i-a pus în dreptul meu. Cum și când dă Hristos bisericii prezbiteri? În primul rând, v-aș atrage atenția asupra înțelesului termenului. Prezbiter înseamnă bătrân. Acum, când începe bătrâneția, hotărâți dumneavoastră. Dar, cu siguranță, nu-i la 20 de ani. Sau la 15. Ci trebuie să fie un pic mai târziu. Când ai acumulat experiență, când ți-ai dovedit vrednicia în slujba în care ai fost așezat. În regulă, în împărăția lui Dumnezeu este exact pe dos decât în toate celelalte compartimentele vieții. Și din păcate și în biserică s-au strâmbat lucrurile. La 18 ani termin liceu și te duci la seminarul de la București sau de la Oradea. Faci 3 ani de seminar și ți-ai diploma și vii păstor într-o biserică de 500 de membri. Tu nici nu știi cu ce se mănâncă viața.
Dragii mei, nu e un tipar biblic. De ce l-am luat? Pentru că lumea a invadat gândirea noastră. Prezbiterii bisericii cresc în biserică și prezbiterii bisericii sunt validați de biserică. Cum? Foarte simplu. Cine e credincios în lucrurile mici, va fi și în cele mari. În primul rând, dacă crezi în Biserica lui Hristos, crezi că e singura realitate care Dumnezeu va mântui din focul judecății Lui, vei râvni să fii prezbiter. Chiar dacă ai 14 ani, este țelul vieții tale, sau episcop. Și nu vorbesc de o funcție eclesială, vorbesc de o maturitate spirituală în lucrarea lui Hristos. Și de aceea vei face cu credincioșie orice lucrare care o ai în mâini. O vei face de nota 10. Vei ruga pe Hristos să te învețe cum să o faci mai bine, să nu se plictisească nimeni și în primul rând tu de ceea ce faci, ci din zi în zi să te vadă oamenii că crești. Ce extraordinar lucru! Mai întâi începi prin a fi slujit, apoi continui prin a sluji și la un moment dat te vei pomeni ajutând pe cei ce slujesc să slujească mai bine. Nu-i normal? N-așa ar trebui să se întâmple în orice compartiment al vieții? Dragii mei, așa ne dăjduim se întâmplă în familiile noastre. Mă uit acum cât se învârt în jurul lui Norica, cea mică. 4-5 deodată în jurul ei. Unul ridică, altul spală, altul cântă, altul face așa ca să tacă. Toată familia în jurul ei. Iar ea, ca o prințesă, le ia pe toate. E dreptul ei. Și când nu-i se dă, începe să urle. Asta este prima fază a vieții și în cele spirituale. Dar pe urmă vine a doua fază. Țin minte, Andrei avea 3 ani când... Vreau, eu! Era tava plină cu pâinea unsă și Norica o ducea la grupul de studiu. Și Andreea la 3 ani vrea să ducă, știți cum cade pâtea unsă, cu partea unsă totdeauna în jos. Și atunci o punea în mână și o lua între picioare și Andreea sluja pe cei din casă. El a venit vremea când ea slujește și va veni vremea când ea va trebui să învețe pe Nora cea mică să slujească. Asta face Nora pentru ea. Nu există compartiment al vieții în care acest principiu să nu se aplice. Dar dacă faci cu credincioșie ceea ce ai acum în mână, nu mâine, acum în mână, dragii mei, ai intrat pe făgașul creșterii tale și pe făgașul bucuriei lui Hristos. Câteva texte. Ascultați ce îi spune Pavel lui Timotei. Dacă râvnește cineva să fie episcop, dorește un lucru bun. Prima mea întrebare, este cineva în sală care râvnește să fie episcop? Toți ne gândim la poziții eclesiale, dragii mei, scoateți-le din minte. Este vorba de maturitate spirituală și de slujire. Este vorba de o slujire în realitatea care va dăinui când cerul și pământul va arde. În care se merită să investești tot ce ai, tot ce ai. Problema este că episcopatul este pe vârful muntelui și de aceea spune episcopul trebuie să fie fără prihană, cu alte cuvinte, să fi lăsat Scriptura să fie sabia care taie în viața lui și curăță, bărbatul lui e singură neveste să-și fi dovedit credincioșia în relație, să fie cumpătat, să-l fi lăsat pe Duhul Sfânt să aducă stăpânire de sine în viața lui, înțelept să fi lăsat cuvântul lui Dumnezeu să-i transforme mintea și să-l ajute să înțeleagă planurile lui Dumnezeu, vrednic de cinste, să nu fi pretins, ci să fi câștigat respectul altora, primitor de oaspeți, adică gata să slujească, nu să fie slujit, în stare să învețe pe alții, cu alte cuvinte, a crescut în credința și în cunoașterea lui Hristos și lucrurile sunt clare în minte și nu vorbește cuvinte, ci adevărul lui Dumnezeu, să nu fie nici bețiv, nici bătăuș, nici doritor de câștig, mârșav, ci blând, nu gâlgevitor, nu iubitor de bani. Interesant este versetul 4 și 5. Să fi dovedit credincioșie și vrednicie în lucrurile mici, ca să poată râvni la cele mari. Să-și chivernisească bine casa, să țină copiii în supunere cu toată cuvința. Deci dacă nu știe cineva să-și cârmuiască bine casa lui, cum va îngriji de biserica lui Dumnezeu? Ascultați ce scrie lui Timotei personal. Astea sunt reguli generale. Nimeni să nu-ți disprețuiască tinerețea.
Fii o pildă pentru credincioși în vorbire, în purtare, în dragoste, în credință, în curăție. De-aia am spus prezbiter înseamnă bătrân și v-am întrebat când începe bătrânețea, când ai câștigat toate aceste lucruri în viața ta. Și Pavel scrie lui Timotei, nimeni să nu-ți disprețuiască tinerețea. Fii o pildă pentru credincioși în vorbire, în purtare, în dragoste, în credință, în curăție. Până voi veni, ia seama bine la citire, la îndemnare, la învățătura pe care o dai altora. Nu fi nepăsător de darul care este în tine. Ce faci cu darul care l-ai primit? Cum ți-l înmulțești? Cum îl crești? L-ai pus acolo pentru vremuri când în sfârșit se va crea platforma pe care să slujești. Nu fi nepăsător de darul care este în tine, care ți-a fost dat prin prorocie, cu punerea mâinilor de către ceata prezbiterilor. Pune-ți pe inimă aceste lucruri. Îndeletnicește-te în totul cu ele, pentru ca înaintarea ta să fie văzută de toți. Fii culoarea mintea asupra ta însuți și asupra învățăturii pe care o dai altora. Stăruiește în aceste lucruri, căci dacă vei face așa, te vei mântui pe tine și pe cei ce te ascultă. Biserica este a lui Hristos, condusă de Hristos prin Duhul lui Dumnezeu. Dar El a dat bisericii apostoli, proroci, evangheliști, păstori și învățători pentru desăvârșirea sfinților în vederea lucrării de slujire. Care-i rolul cârmuirii pământești sub autoritatea lui Hristos? Realizarea planurilor lui Hristos pentru biserica Lui prin implementarea strategiei Lui. Dragilor, noi nu trebuie să inventăm absolut nimica. Biserica lui Hristos, planul lui Hristos, scopul lui Hristos, strategia este a lui Hristos. Noi trebuie să le cunoaștem și să le împlinim în familie, în grup, în biserică, în orice compartiment al vieții. Sfătuiesc pe prezbiterii dintre voi, scrie Petru, eu care sunt un prezbiter ca și ei, martor al patimilor lui Hristos și părtaș al slavei care va fi descoperită. Păstoriți turma lui Dumnezeu, nu a voastră, a lui Dumnezeu, care este sub paza voastră, nu de silă, ci de bunăvoie, după voia lui Dumnezeu, nu pentru câștig mărșav, ci cu lepădare de sine. Nu ca și cum ați stăpâni peste cei ce v-au căzut la împărțeală, ci făcându-vă pildă turmei. Și când se va arăta Hristos, păstorul cel mare, veți căpăta cununa care nu se poate veșteji a slavei. Ce mare har să fii în slujba lui Hristos și răsplătit de Hristos. Așa să ne ajute Dumnezeu. Amin. Amin.